Mi-am luat câteva parfumuri noi și m-am gândit să-ți vorbesc și ție puțin despre ele. Givenchy Gentleman Society este un parfum interesant, în primul rând, pentru că, deși miroase pudrat, n-are listată o notă de iris. În schimb, o combinație de vetiver, de note lemnoase, de cardamom și, în cele din urmă, pe piele îți rămâne un miros ușor pudrat, dulceag, aproape vanilat. Cu o pornire floral. Un parfum foarte ușor de purtat într-o zi răcoroasă. Singurul lucru e că s-ar putea să nu ți se pară un parfum revoluționar. Cam același lucru l-aș avea de spus și despre Prada Luna Rosa Ocean Eau de Parfum, care, în cea mai mare măsură, este o combinație de vanilie cu tămâie, cel puțin în deschidere. Pentru că pe piele își crește convingerea în vanilie și ajunge să fie aproape 100% un miros vanilat, dulceag, plăcut și ușor de purtat. Mi-aș fi dorit să fie mai special? Da. Mi-aș fi dorit să fie mai persistent? De asemenea, da, că pe pielea mea nu persistă mai mult de 5 ore. L-am readăugat în colecție pe Salvatore Ferragamo Spicy Leather, care mi se pare cel mai bun din gama Ferragamo. Pielea nu e atât de dură și întunecoasă, ba mai mult îmbunată de notă de șofran combinată cu citrice. Dacă n-ar fi acordul de piele, ar fi un parfum aproape albastru, bun de purtat oricând și oriunde. Dar prezența acordului de piele face parfumul să fie mai interesant, mai bun la ținute mai elegante, deși nu e nevoie să te limitezi la a-l purta acolo. Și am cumpărat și o sticlă parțială de Amouage Beach Hut Man și wow, pentru un iubitor de mentă. Dar mentă din asta ierboasă, buruienoasă, va fi exact ce își dorește. Altfel, dacă vrei o mentă ca în apa de gură sau în gumă de mestecat, să știi că aici e mult prea mult. Nici mie nu mi-a plăcut prima oară când l-am mirosit, după care am făcut o oarecare obsesie pentru el. E foarte verde, răcoritor, într-un mod foarte natural, după care se mai indulcește puțin. Se duce într-o zonă așa de curat înspre săpun. Ce e impresionant la parfumul ăsta, Amouage fiind, e că persistența lui e foarte bună în ciuda acestui profil foarte proaspăt de miros. Totuși, spre diferență de alte Amouage, nu e genul de parfum care să umple o cameră. Se simte ușor în jurul tău, dar niciodată nu acaparează atenția tuturor până când ei nu se apropie de tine.